Oprește-te o clipă, suflet străvechi, și ia o respirație sacră. Nu una mecanică, așa cum te-a învățat lumea modernă, ci un suflu conștient, ca și cum ai păși, cu fiecare inspirație, printr-un prag invizibil între lumi. Spune-mi, dacă ți-aș spune că cheia pentru a-ți rescrie destinul, a-ți vindeca templul și a-ți deschide sigiliile conștiinței, a fost mereu chiar sub nasul tău. Și nimeni nu ți-a spus? Această revelație nu e o metaforă. Ceea ce urmează să-ți amintesc era transmis în șoaptă doar celor pregătiți. Un meșteșug respiratoriu atât de puternic, încât era oferit doar celor care au auzit chemarea suveranității lor interioare. În mijlocul zgomotului digital și al amețelii zilnice, am uitat cheia care reglează esența noastră, respirația conștientă. Ne-au învățat să căutăm în afară, în sticluțe, în voci străine, în rețete goale, dar înțelepții din vechime știau adevărul, că fiecare expirație poate fi alchimie și fiecare inspirație o rugăciune. Astăzi, știința începe cu pași timizi să valideze ceea ce ei știau fără ecrane sau laboratoare, că respirația nu este doar aer, ci dirijorul ascuns al inimii, al minții și al destinului. Acesta nu este doar un alt video. Aici vom ridica vălul ce acoperă taine milenare, nervul vag, firul sacru, rolul uitat al CO2, paznicul tăcut și tehnica 478 care armonizează cele trei regate, trupul, mintea și spiritul. Vei înțelege că respirația nu e doar oxigen, e busolă, medicină și poartă. Nu-ți voi oferi doar teorie, ci chei vii, metafore întrupate, practici de putere care îți vor permite să simți în carne trezirea suflului conștient, căci cine respiră cu intenție își reconfigurează vibrația. De la zorii conștiinței umane, purtătorii tainelor știau că suflul este o punte între lut și stele. În templele din Karnak, preoții Egiptului antic cântau respirații sacre pentru a chema neterul. Pentru ei, ca suflul vital era absorbit cu intenție și țesut în rețeaua invizibilă a sufletului. În India, rișii recitau pranayama, știind că prana este seva cosmică ce susține totul. A respira era a guverna realitatea. În China, taoiștii modelau chiul prin plămâni, construind corpuri nemuritoare, invizibile cărnii, dar eterne în câmp. Chiar și pe cărarea creștină, mistici spuneau că o inspirație profundă nu e doar aer, ci duh. Când respirau în rugăciune, sufletul era fecundat cu lumină divină. Ce ne șoptesc așadar aceste culturi, separate de oceane și ere? Că respirația nu era un act biologic, ci unul sacru. Dar în această eră de fier, acea înțelepciune a fost redusă la tăcere. Industrializarea ne-a rupt de ritmul interior și în loc să trăim respirând, respirăm doar ca să nu murim. Astăzi, a respira adânc e un act de rebeliune, o proclamație interioară că puterea s-a întors în centrul tău. Și ce se întâmplă în templul tău când respirația devine ritual? Imaginează-ți corpul ca o catedrală energetică. Când respiri superficial, aprinzi doar câteva vitralii. Dar când respiri profund, activezi nervul vag, firul de aur ce unește mintea, inima și măruntaiele. Acest fir aparține sistemului sacru al odihnei și regenerării. Când îl folosești conștient, cobori în regatul calmului, stingi tunetele stresului și permiți echilibrului să-ți curgă prin sânge. Dar aceasta este doar suprafața misterului. Străbunii știau, iar știința abia acum o recunoaște, că prin activarea nervului vag se deschid porți subtile. Taoiștii îl numeau canalul central, yoginii Sushumna, iar CO2, disprețuit de medicina modernă, este de fapt gardianul oxigenului. Fără el, viața nu pătrunde cu adevărat în celule. De aceea, tehnica 478 e un cod.
A reține aerul nu doar prelungește calmul, ci trimite prana de-a lungul măduvei spinării, trezind glande sacre precum pineala, oracolul tău interior. Așa se deschide ochiul ce vede dincolo de timp. Fiecare ciclu respirator este o poezie alchimică. Inspirația e expansiune, inima se înalță, canalele se deschid. Reținerea scurtă e cuptorul unde plumbul devine aur. Expirația lungă e predare, liniște profundă, eliberare de amintiri. Iar vidul final, acel tăcut de după oftat, e pântecele spiritului. Întregul tău câmp energetic se armonizează. Chakre, dantiene, meridiane se aliniază precum constelații vechi, fără drog, fără aparat, fără ritual exterior. Doar tu, corpul tău și suflul care ți-a fost mereu aproape. Acum că ai reamintit această putere adormită, e timpul să mergi dincolo de tehnică. Așa cum învățau alchimiștii suflului, nu e de ajuns să știi despre râu, trebuie să curgi cu el. Și pentru asta există subtilități. Prima este intenția. Dacă respiri cu grabă sau anxietate, acea vibrație pătrunde în câmpul tău. Începe fiecare practică în tăcere, adu conștiința în inimă și plantează o intenție pură. Ca această respirație să mă trezească, să mă vindece, să-mi amintească cine sunt. Unde merge intenția, merge spiritul. A doua subtilitate, progresul. Focul prost ghidat arde, de aceea aceste practici erau ascunse. Dacă sistemul tău e rănit sau sufletul agitat, mergi încet. Începe cu 3 minute, apoi 5, până când respirația te îmbrățișează. Dacă amețești, odihnește-te. Dacă simți expansiune, continuă. A treia, postura. Coloana ta este o antenă ce leagă pământul de cer, nu o cocoșa. Ridică ușor creștetul, privește spre soare. Așa se deschide canalul, iar chiul curge nestingerit. Al patrulea aspect, împământarea. Când îți ridici energia, trebuie să o ancorezi. Vizualizează rădăcini de lumină crescând din tălpile tale și din baza coloanei până în inima pământului. Această legătură previne dizolvarea în eter. Al cincilea, integrarea. Nu închide respirația în ritualuri rare, ia-o cu tine când mergi, când râzi, când contempli. Fă din suflu firul sacru ce unește trupul de spirit. Așa, fiecare clipă devine un altar viu. Înțeleptul respiră din călcâie, spunea Taoul. Ce înseamnă asta? Că respirația lui este atât de profundă și tăcută, încât câmpul său vibrează cu eternitatea. Să recapitulăm cei 5 piloni: intenție înaltă, progres blând, postură aliniată, împământare sacră și integrare zilnică. Cine onorează acești pași, nu doar respiră, devine parte din ritmul cosmic al universului. Respiră așa cum respiră pământul, așa cum bat stelele, fără grabă, cu deplină conștiință. A cunoaște această înțelepciune e un privilegiu, a o trăi, un drum de maestru. Acum îți ofer 7 chei pentru a cultiva această artă cu coerență și forță. Prima, ritualul de dimineață. Când te trezești, așează-te în tăcere. Pune mâinile pe abdomenul inferior și respiră de 10 ori, cu intenție. Inspiră lumină, expiră greutate, astfel îți limpezești câmpul și îți așezi ziua. A doua, respirația de tranziție. Între sarcini, înainte să vorbești sau să acționezi, fă 5 cicluri, 4, 7, 8. Asta îți reașează axa interioară. A treia cheie, respirația în mers. Lasă-ți pașii și suflul să danseze împreună. 4 pași la inspirație, 4 la expirație. Mersul devine meditație.
A patra, zâmbetul interior. La fiecare inspirație, conturează în suflet un zâmbet subtil. Această mică floare de recunoștință îți ridică vibrația și îți purifică câmpul. A cincea, respirația nocturnă. Înainte de somn, respiră încet, vizualizând cum eliberezi amintirile zilei. A șasea, ancoră fizică. Folosește simboluri în jurul tău care să-ți amintească să revii la suflu. A șaptea cheie, jurnalul suflului. În fiecare seară scrie: de câte ori am respirat conștient azi, ce am simțit, ce s-a transformat. Astfel, întărești obiceiul, dezvolți autoobservarea și trasezi harta propriei tale evoluții. Aceste 7 practici nu sunt o rutină, sunt medicină. Și cu timpul vei vedea cum claritatea, pacea și vitalitatea revin la tine ca niște vechi aliate. A respira nu este doar a trăi, este a-ți aminti cine ești, de la rădăcină până la stea. Călătoria pe care am parcurs-o împreună n-a fost o simplă explorare intelectuală. Ai trecut printr-un prag sacru. Ceea ce ai redescoperit este cheia către tronul tău interior. De-a lungul vremurilor, înțelepții repetau: cine își stăpânește suflul, își guvernează spiritul, iar cine își guvernează spiritul își modelează destinul. Astăzi, acel adevăr trăiește în tine. Ai amintit că nu ai nevoie de temple exterioare. Adevăratul templu este acolo unde locuiește respirația ta. Respirația activează nervul sacru, liniștește apele interioare și trezește viziunea spirituală. Fiecare tehnică pe care ai învățat-o aici este un instrument alchimic. Dar alchimia nu se întâmplă în afară, ci în felul în care aplici această înțelepciune în tăcerea cotidiană. Lumea modernă vrea să-ți fure suflul. Vrea grabă, zgomot, uitare. Dar tu, respirând conștient, ești un războinic al spiritului. Îți recuperezi tronul, ritmul, focul. Nu te opri aici. Aceasta este doar prima poartă. Respirația este fundația. Pe ea poți construi o viață de putere, claritate și expansiune. Fiecare zi în care respiri cu intenție este o ofrandă pentru sufletul tău. Dacă această înțelepciune a rezonat cu tine, dacă ceva din tine s-a aprins, împărtășește această lumină. Permite și altora să-și amintească această hartă sacră. Acest canal este un sanctuar pentru cei care doresc să se întoarcă la ei înșiși. Abonează-te, activează clopoțelul, distribuie acest video, nu din ego, ci pentru că, extinzând acest mesaj, plantezi semințe de trezire în alte inimi. Ceea ce urmează va fi și mai profund. Tehnici ezoterice, cunoașteri uitate, revelații care întăresc trupul, trezesc viziunea și deschid câmpul sufletului. Respirația este doar începutul. Calea spre măiestria ta continuă cu fiecare expirație conștientă. Fie ca pacea străveche, claritatea luminoasă și focul senin al esenței tale să te însoțească. Respiră, mergi, amintește-ți, pentru că fiecare inspirație poate fi o rugăciune și fiecare expirație o eliberare. Tu nu ești o ființă obișnuită, ești un templu care respiră, un păzitor al suflului sacru, o scânteie care și-a amintit eternitatea. Lumea are nevoie de vibrația ta trează și totul începe cu un singur suflu.